Dragilor, bine ați venit la un nou episod al podcastului Wines of Romania. Acest podcast este inspirat de programul național Deschidem Vinul Românesc, program național dezvoltat de Carrefour România. Deschidem Vinul Românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. În acest episod am doi invitați de seamă care vor vorbi în limba română, chiar dacă sunt născuți în Umbria, sunt italieni și mulți cunoașteți mai degrabă numele cramei sau vinurile pe care ei le produc. Este vorba despre La Sapata, Roberto Pieroni și Roberto Di Filippi. Filippo sau Filippi? Filippo. Filippo. Și mai devreme am verificat dacă am pronunțat corect. Un pahar de vin oricum înseamnă în seara aceasta, în această după-amiază îl redegustăm sau îl degustăm. Bine ați venit la podcastul Wines of Romania. Mulțumesc de invitație. Grazie. Ziceam mai devreme, eu cu limba română totuși nu știu dacă o să mă descurc foarte bine, mie e mai confortabil în limba engleză. Eu zic că o să reușim de minune, indiferent că o fi italiană, engleză sau română, mai ales că avem aici un cetățean român. Ai primit buletinul de România? Că nu, cetățenia nu, reședință momentan, ne simte chiar peste jumătate roman. De cât timp sunteți în România sau activați în România? Eu de 18 ani, România, și el de 14 pentru că povestea cu crama a început împreună în 2010. De ce România? Nu începem de la începutul meu, când am venit în România, că începem de când am început povestea cu crama. De ce România? Pentru că în momentul în care el m-a întrebat pe mine se poate face ceva în România cu vinul vie și vinul, pentru că meseria lui de 35 de ani în urmă acesta cu vie și vinul. Când am început să alergam puțin pe câteva categorii, am gândit că era un viitor potențial foarte interesant de dezvoltat. Și de acolo a plecat ideea de înființa o cramă aici în România. Mediul Dobrogei ne-a plăcut în general. Puțin ușor de lurosă, asemenea cu Umbria, de la noi din Italia, plantație pe terasamente și vinul care am gustat în general în Dobrogea chiar ne-a plăcut foarte mult. Tu sei anche il proprietario di una cantina in Umbria, giusto? Insieme alla tua moglie, insieme alla tua famiglia. Come si chiama? Si chiama Planiarche. Quindi il tuo tempo, al di là dell'export e comunicazione, settore in cui tu sei bravissimo in giro per il mondo, ecco perché anche il tuo inglese è molto molto buono. Quanto tempo riesci a dedicare alla cantina La Sapata? Non quanto vorrei. Comunque riesco a venire qui in Romania praticamente quasi tutti i mesi, anche perché seguo gli aspetti tecnici, cerco di sono enologo vignaiolo e quindi insomma seguo dalla campagna alla cantina. Fortunatamente in questi 14 anni di collaborazione Roberto ha imparato molto ed è quasi in grado di mandare avanti tutta la cantina. È chiaro che i contatti telefonici sono molto frequenti, perché è una buona abitudine quando si conduce la cantina, primo dubbio comunque di confrontarsi. Ogni errore, soprattutto in cantina, ma anche in vigna, può costare molto. Bisogna sempre essere prudenti. Roberto, cum vă împărțiți rolurile? Care sunt responsabilitățile voastre? Eu, faptul că stau aici 90% din timpul, dintr-un an de zile, mi împarte, cum a spus Roberto Di Filippo, prin vie, prin crama, puțin de marketing din România, mai multe. Și el, mai rar, direct la anumite subiecte când vine aici și urmărește sau mi corectează mai multe ori cu dreptul de corecție, pentru că experiența lui, eu n-am niciuna pretenție să am cunoștințele lui, nici după 10-12 ani
de muncă. Ne împărțim foarte bine, ne împărțim foarte bine. Anche ce el vine un pic mai rar, ma e destul pentru să mergem înainte într-o linie coerentă și cu vinuri din aceeași calitate, fiecare an un pic mai sus și ne descurcăm foarte bine în acest sens. Roberto, how would you describe La Zapata when you're having a meeting with an importer, for example, in the United States? It's very interesting because it's a beautiful tale to tell. It's, I say, in a wild and charming area. This is Dobruja. It's an area of 28 ethnic groups, so it's a kind of melting pot of people. And this is one aspect. Another important aspect is also the quality of the wine. We are in a land with a sandy, limey soil. We are on the foot of the Machi Mountains, so it's also rocky. So the wines are very elegant and also mineral. They are really surprised about the elegance of the Romanian wines. They are not complex like the Umbrians, okay, but we have more complexity and power, but we have not the elegance of the Romanian wine. So any terroir has its own potential. This is very important. Then it's very important also the ethical and solidal work we are doing here in Romania. I said it's very important, the solidal and ethical approach. So it means when we started, I said it's very important to make organic farming. I started 30 years ago to work organically, then to work with the local people and with the local staff. So we started to find any materials in Romania, like the poles. We didn't buy from France or Italy. We buy the wooden Transylvanian poles. So it's a way to leave the investment 90% in the Romanian ambient. So this is very important, but also working with the local people to plant the vineyard. So we started to have an excellent link with the local people and to develop the area. So we have around us many agritourism, hotels, and it is growing up. When we started 14 years ago to build the winery, they said they are crazy because we started in the middle of nothing. So in the beautiful Dobrojan landscape, wild, with nothing, and after all these years they say, okay, they were a kind of visionary people. So now the winery is running very well. It's a point of meeting not only for the customers, but also for the major from Tulcea, Somova. This is very important. So the winery should be a meeting point for culture, chatting, and also simply to have fun, to enjoy. So that's it. Sunteți foarte cunoscuți pentru, sau lăudați totodată, pentru băbească neagră și pentru fetească regală. Ne bucurăm din ce ne laudă lume sau consumatori al vinului nostru. Nu sunt noi primii care ne laudăm, mă așteptam laude sau reproșuri de la clienți. Și acum mă întorc un pic înapoi din ce am înțeles ce spunea el. Ai văzut ce de mândri suntem din Dobrogea, unde ne aflăm. Și acum vis-a-vis de vinul, da, Babesca Negra nu suntem singurii producători, unul din cei puțini care produce Babesca Negra. Unii prieteni, tutti enologi, ne spune, m-a spus mie uneori, zice, facem și noi Babesca Negra, zice, a noastră e bună pentru prețul care are, și a voastră mai bună. Și din când în când ne schimbăm poze cu o sticlă de la noi sau de la ei, și acum nu vorbesc cine, cum, altcineva care ne știe. Și restul, și fetească regale. Noi am avut mare încredere în soiul de struguri fetească regale. Din primul moment în care l-am gustat, vinuri și struguri din zona noastră. Tulcea, Dobrogea, în general, era la început mai potrivită vis-a-vis de vinuri roșii cu vinuri albe. Era mai potrivită.
datorită solul, datorită clima așa, fetească regale chiar e de apreciat. Eu am auzit prima dată de voi și de vinurile voastre, acum povestind mi-am adus aminte, în Italia, la Spoleto, eram la o masă, un eveniment, o gală, erau jurnaliști de vin care povesteau de La Sapata, de Roberto, nu mai știu care dintre voi, că amândoi sunteți Roberto, și lăudau această fetească regală. Cei de la Gambero Rosso, quelli del Gambero Rosso. Probabil din Gambero Rosso, Giuseppe o Antonio, nu știu. Ei a fost unul dintre prime giornaliste din Italia care a venit în vizită la noi, la Crama, aici în România, da. Cei de Gambero Rosso. Implicit, direct și indirect, sunteți și ambasadori ai vinului românesc. Dacă un italian are încredere într-un teritoriu precum România și o laudă cu atât de multă generozitate și sinceritate o regiune precum Dobrogea, capătă și mai multă valoare vinul românesc. Da, bineînțeles. Și sper că sunteți de acord cu mine. Am avut o degustare de băbească neagră la New York, în urmă cu 2 ani de zile, împreună cu importatorul vostru de acolo. Era atât de mândru și atât de cu bucurie povestea de relația pe care o avea cu voi, că vinul e bun, dar e important. Cu el mai multe, că se știe de 20 de ani, cam așa, 20 ani, uiți. The wine is important, but the relation sometimes is even more important than the wine. And in this case, you have both with the important, the quality of the wine and the admiration from the importer side. Haideți să vorbim un pic de băbească neagră și pe urmă de acest vin cu adevărat atrăgător, având în vedere culoarea splendidă. Recunosc că nu l-am degustat până acum, doar că am pus în pahar. Sunt foarte curioasă ce ați făcut acolo. Vis-a-vis de tută o fetească regală este și asta. Vezi, bine am zis. Fetească regală. Vis-a-vis de fetească regală, care este soiul cel mai preferat pentru noi, facem 2, 3, 4 feluri de vin diferite. Din aceea soiul de struguri facem 4 feluri de vin diferite, din fetească regală. Este soiul de struguri pe care facem cel mai multe vinuri. Din fetească regală. Acesta care avem în pahar, astăzi la întâlnire cu tine, este o fetească regală, noi spunem orange wine. Nu scriem orange wine pe etichetă, pentru că faptul că exportăm în America, nu avem voie să scriem orange în America. Eticheta e una pentru toată lumea. Ei înțelege că este un vin din portocale. Atunci scrie cu macerația lungă, macerația 6 luni de zile. Pe pieliță, pe boscă. Nasul și gustul un pic mai intens ca la feteasca asta obișnuită, clasică. Este primul an când îl faceți așa? Nu, asta e al treilea an. Câte sticle faceți din asta? Din asta câte sticle faci? 4.000-5.000 de sticle pe an, cam așa. Nu facem mai mult. Producție totală de? În producția totală, anul trecut am ajuns aproape de 90.000 de sticle total. Tot ce facem noi. Asta este pragul nostru, cred, o maximă. Da? Nu avem nici posibilitate, pentru că suntem mici producători, ca legislația din România, atunci. Plus, este un prag care reușim să garantăm clientului o anumită calitate. Nu vrea să depășim sau să ieșim după calea care am început de la început. Unde se vinde vinul ăsta? Parcă e aur în pahar. Atât de frumoasă este culoarea. Asta vinul se vinde cel mai mult la export. În nord Europa. Danemarca, Belgia, puțin Germania, Irlanda. Asta e foarte apreciat. Aici în România începe acum apreciere anumite vinuri mai natural, mai artizanal. Că vinurile noastre sunt vinuri nefiltrate, puțin intervenția asupra ei, încercăm să lăsăm vinurile cei mai natural. Drojdie sălbatice, de 2 ani de zile noi folosim doar drojdie naturale, astea indigene, sălbatice. Și de acest an nu am implementat producția cu amfore de lută îngropate în pământ pentru
a vinifica pe stile georgian. Tu știi bine că acolo se folosește tehnica aceasta, pe care am făcut și un vino din Rakatsiteli, în amfora, chiar este soiul de struguri autotonul din origine georgiană și avem niște aligote. Dar aveți în sticle deja îmbuteliat Rakatsiteli? Nu, asta e primul an în care vinificam Rakatsiteli. Am făcut la început, doar așa de probă, după faptul că nu avem în plantația noastră, acest an am luat în arendă un etar de Rakatsiteli pe care la an noi ieșim cu Rakatsiteli în conversie. Nu este ecologic încă, pentru că vinurile noastre știi bine că sunt organice, vinuri ecologici și atunci ieșim la anul cu Rakatsiteli în sticlă. După mai avem toate din amfore. Mi place de vorbit de amfore pentru că e ceva un pic mai diferit, mai altfel față de... Avem amfore de maturare în Crama, numai cele îngropate, mai și în Crama, unde am încercat cu Babesca Negra, care vorbeam mai înainte, să facem și în amforă. Am încercat cu un rosé fără sulfiți adăugat. Aia va fi un rosé zero, cum îi spunem noi. Cum iese? I have experience in a red wine made without sulfate. Unfortunately, maybe because I was not clever enough, not good experience. Harsh tannins, problem with the aroma, bacteria, and so I decided to work mainly with white and rosé wine. It seems on one side more difficult because the oxidation technically. On the other side of my experience, it's easier if you work in a proper way. And this is the challenge of this kind of natural wines. We cannot call officially natural wine because it is not ruled in Europe. The challenge is to make wine with a minimum intervent, like rosé, white, but in a good way. Because now they are becoming very popular, and you can wait here in Romania a wave of requests in the next years. The problem is to make nice wine and also reliable producers. This is what especially the young people is looking for. And this is a kind of wine on this way. I studied a lot the Georgian Caucasic protocols. It took time. They are really charming. They have a proper technique. It's also very delicate to make an orange wine in a good way because the process is long and with a lot of critical points. So if you make a good one, it's very interesting, not only in Romania, but it will for sure. So it will the next probably trend, and not a big trend because natural wine is every time is a niche in all the countries. The biggest request is in Japan, United States, Denmark, something in Germany, but now it's going ahead very fastly. And so this is what we are going. This is the reason amphora, the reason of wine without sulfate, wild yeast, and it is working very well, Marinella. If you work in a good way, you open a different market. So I guess to find other small producer, this is what we are missing here in Romania. Wine garage, small producers, okay, just to make the market more curious. We need to be more. At the moment, we are a kind of lone wolf, okay, single workers. And if you are single, it doesn't work. If you come in a beautiful meeting of this kind of wineries, like Poland in Krakow, there is a beautiful Confetti wine festival. You can meet hundreds of wineries. You will see many problems because not all the wines are nice. You have experience for sure of natural wines, but when you find a good one, it's very interesting. So that's it, just to introduce the concept of the next future of the La Zapata. And so we will go ahead in Italy and in Romania on this path. And at the moment we are really excellent. The result as quality and market. Sometimes the problem is all the wine are correct. We can say,
And the people say, oh, that doesn't seem natural wines. Why? Because they have not defects. It's crazy. So it's, let's say, for me it's challenging after 37 years of winemaking as winemaker enologist. It's challenging and also exciting to start also with this new kind of products. Ce părere aveți despre potențialul soiului Băbească Neagră? It's excellent because, especially in my opinion, rosé and fruity red wines. The rosé is very elegant. On the red wine, you have to pay attention. I don't know why you have to be very careful because sometimes you have some problems on the smell on the Băbească Neagră. It's typical when you have a big berry with no so high acidity, you can have technically these problems. Also, the big potential in the area we didn't talk about is the aligoté. And let's say aligoté is taking a big share of our market in Romania, but not only. In abroad, we started in many countries with the Fetească Regală. Fetească Regală is autochthone grape from Romania. They started to test also the aligoté, the Burgundy grapes, and it's going very, very well. You know, in Burgundy it's very acid, aggressive. In Dobroja we are 1,500 kilometers southern, and so the quality is much higher. It's more fruity, full-bodied. It pairs wonderful with the local seafood from Dobroja, the Dobrojan fish, som, crab, whatever you want. And so it will be also the future of La Zapata. It's also surprising us the success of the aligoté on the international market. De ce La Zapata? Vreau să fac o mică paranteză, după te spune de unde vine La Zapata. Vis-a-vis de Băbească Neagră, punctul meu de vedere. Noi astăzi am adus cel baricat. E singură, facem o ediție limitată, 1400 de sticle pe an. Dar că, din punctul meu de vedere și a clienți care cumpără și îl bea, Băbească este un vin roșu, așa plăcut, ușor beubil, ca vin roșu. Asta este nota lui predominantă, ca un vin roșu. Afară din asta, baricată, mai foarte ușor, foarte slabă, notă de lemne, celălalt, macerat doar în inox, este un vin roșu plăcut, cu arome chiar de fructe, de pădure, puțin de prune afumat, așa, și un vin roșu care poți să-l bei doar la o masă asta de vorba, păcat de poveste, cum se spune în România. Zapata este brandul nostru de la început. Am aflat noi de la arheologie din Tulcea, pentru că Dobroja este regiune arheologică peste tot. Când am construit prima dată, în 2010, crama, și cei de la arheologie a trebuit să descarca bucata de teren unde am noi construit crama. Și atunci a venit ei, a făcut niște sapature, pentru că apare pe documentele lor veche că a fost pe delul aceea unde sunt noi cu crama o cetate, un sit arheologic, care se numea La Gropa, la Zapata, la Sapa, bine, de la Sapa, romanesc. Și se numea cetatea acesta micuță, un sit arheologic care se numea La Zapata. De acolo am aflat numele. Și ne-a plăcut, l-a făcut brandul nostru. Cum vă descurcați atunci când vine vorba de export, pentru că aveți soiuri autohtone, Băbească Neagră, Fetească Regală? Din punctul nostru de vedere și a importatorilor e un avantaj, că ne cere doar soiuri autohtone romanesche. Nu avem un importator din afară care ne-a cerut odată un Cabernet, un Sauvignon, un Chardonnay, niciodată. Chiar ne descurcam bine vis-a-vis de soiuri autohtone, pentru că doar Fetească Regală cel mai mult, Băbească Neagră, Aligoteo locul 3 și Fetească Neagră mai puține, pentru că noi tot avem o ediție limitată ca producția și un preț un pic mai sus pentru
export. Ma și fetească negră se cere. E greu de promovat vinul românesc la export? No, it's absolutely no. Let's say, okay, first at all, to see the Romanian wines, there are a lot of blend here in Romania. It should be more focalized on single vineyard, single grapes, and this is what the foreign market is looking for. First aspect. Second, as he said, it's very important to work with the local grapes. They are looking for something with a strong and typical Romanian identity. Otherwise, there are so many international wines all around the world. You can imagine Cabernet Sauvignon or Chardonnay from Chile, Burgundy, a lot of places. For me, it's easier. I'm in touch with all the importers all around the world. It's easier to sell Romanian wine than Italian wines at this moment. This is the moment, let's say, for the Balkanic, Caucasic wines. The people is curious. Why? Because there are a lot of Italian, French, Spanish wine in the wine list. And they are looking for something special. The problem is for them is to find typical wine, reliable supplier, and something which makes curious the people, the history, the story behind the wine. So on this way, there is room for Romanian, Bulgarian, Georgian. Okay, the Georgian wine are already in the world because all the world is curious about the history of Georgia. They are a kind of leader on this way. They are really charming, and there is room. In my opinion, in Romania, you have to change something in your wine list, on your architecture of the products if you want to enter into the international market. They won't be curious about the blend of 5 grapes. It is interesting in Romania, not in United States, not in Germany, not in Denmark. They are looking for maybe a Ligoté. Strangely, it could become a Romanian grapes like Malbec in Argentina. Alicoté found its own terroir here in Romania. Then Feteasca Regala, Feteasca Negra, Babesca. These are the wines which the international market is looking for. So I understand it is not easy because so many vineyards were planted years ago of international grapes, but it's time to switch. What's the biggest market for your wine? Germany, because we are organic, and Germany is one of the most important country for organic wines. Then second, it was Japan for a while, United States, of course, Denmark, Ireland, something in Italy as well. We are selling about in 10 countries, something like that, and we are small. We are talking about small wineries with only 80,000, 90,000 bottles, but anyways, we want to spread the market, not focalize on one market. Why? Because the winery is a long-term investment. You need stability, and you have stability only if you have different markets. It means internal markets, foreign markets, private customer markets. So that's the strategy in a long term. I was talking with them and coming here by car and say, okay, the business, strangely, we are crossing really a tough period because the war, COVID, and the business is going very well of La Sappada. Why? Because slowly we worked on the stability, and this is for the future. Second strategy, don't make too many bottles. The easy strategy was, I said many times, we have to produce 1 bottle less than the market requires.
Yeah. Politica noastră de la început a fost o sticlă mai puțin, că e un bazin mai mult. I love to share openly what's my experience. You know, it's a long experience, and if you produce one bottle less, you rule the market. If you produce one bottle more, the market rules you. So this is what, even because fortunately here another aspect in Romania, really positive, there are not so many wineries. Just to give you some number. Italy, we are 48,000 wineries. You are in Italy, you know what I mean. One winery, a bit more than 1,000 people. In Romania, we are something like 400. Yeah. So, the Romanian people have less money to spend, maybe the average, but far less winery per person. So there is more room. And I told him, the biggest satisfaction as pricing will come from Romanian market, because the foreign market is very competitive and you have to struggle a bit on the price. Romanian people are proud of Romanian wine, so probably we are building the pyramid of products with the tip, and probably the highest price will be sell in Romania. The bottom of the pyramid will be sold probably abroad. This is what happens. So this is my kind of vision for the future. Then with the dimension, it's difficult to understand what we are going, because if you have millions of bottles to sell, you have to change your vision. Unde pot fi găsite vinurile voastre? Vinurile noastre se găsesc doar pe circuitul Oreca. Noi nu vindem pe retail. La cramă, online? La Crama, online, pe anumite site-uri. Noi nu avem site-ul de vânzare online la Crama, direct, noi facem vânzare direct prin curier. Aici în București avem 3 distribuitori. În țara se găsește nou peste tot, Constanța, Iași, Craiova, Botoșani, Brașov, așa, anumite locații, nu peste tot. Noi suntem mulțumite într-un oraș cum este Brașov sau Constanța, când avem 4-5 clienți, deja e bine. E bine pentru noi, e bine. Nu suntem cei care bate la fiecare ușa să ne deschide, să ne listeze vinul nostru. Una, pentru că nu avem suficientă cantitate să după acoperim piața, și al doilea, cine le înțelege la un moment dat, după ce le gustă, ne și caută, chiar ne și caută pe ce facem. Asta e. Mă bucur tare mult că am reușit să ne întâlnim. Abia aștept să ajung la voi la Cramă, să degustăm vinurile la Cramă și faceți ceea ce faceți, că faceți bine. Continuate a fare quello che fate, perché state facendo un grande lavoro non solo per la vostra cantina, ma anche per il vino rumeno, sia all'interno del paese e anche fuori della Romania. Grazie, è una specie di missione per noi. Sì, perché veramente, come dicevo prima, in un certo senso siete anche ambasciatori. Noi, în străinătate, unde se duce el cel mai multe, nu mergem niciodată cu faptul suntem italieni. Suntem romani care producem vinul și autohton romanesc. Promovăm în lume Somovan prima, că este zona noastră, și Dobrogea în general, România în general, înțeles? Sometimes the Romanian people are wondered about, because we are more proud of Romanian wine than they are. I love this difficult, it was not easy. In Dobrogea, it's a wild area. It was a tough challenge, and I'm excited when I have a tough challenge to ahead, okay? And also Roberto, he struggled more than me. So this is what we need, and in the beginning, tough people, but also many times generous and particular people also. For me, it's very, very important to be proud of the people. Anytime I have a meeting with a different ethnic group, could be Lipovian,
Romanian, Russian, Ukrainian. For me, it's a good match. So this is why we are so proud. Thank you, grație, Mulțumesc, noroc. noroc. 5. Ne vedem data viitoare cu un nou episod al podcastului Wines of Romania, dar nu înainte de a vă mulțumi că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Acest podcast este inspirat de Programul Național Deschidem Vinul Românesc. Vă invit să urmăriți și celelalte episoade ale podcastului Wines of Romania și să descoperiți vinul românesc. Eu zic că mai merge. E foarte frumos.